Sudești. Este așezat de-a lungul drumului județean 208-a Suceava-Dulhasca, între localitățile Bosanci, Liteni, Verești și drumul județean 208-B. Că în comuna are în componență un număr de 11 sate, deci destul de întinsă, 7712 locuitori și o suprafață de 7621 de hectare. Deci avem una dintre cele mai întinse comune din județul Suceava, cu peste 100 de kilometri de drumuri comunale. Deși aceste meleaguri au fost locuite din timpuri străvechi, despre Udești putem vorbi abia de la sfârșitul secolului XVI, atunci când satele dispărute astăzi, Sobolotăni și Pascari, așezate pe malul drept al râului Suceava, s-au mutat pe sub dealurile Oadeci și Cânepiște, în jurul cărora s-a dezvoltat Udeștiul ce ni se înfățișează astăzi. Numeroasele legende și acte de curaj ale udeștenilor sunt consemnate în istorie. Două dintre legende sunt strâns legate de domnitorul Ștefan cel Mare și Sfânt. Istoria cu domnitorul Ștefan cel Mare ar trebui să înceapă de la Reuseni. De ce? Pentru că legenda spune că tatăl lui Ștefan cel Mare, Bogdan al II-lea, venit la o nuntă la satul Reuseni, unul din satele componente ale comunei Udești, a fost omorât mișelește de către Petru Aron, fratele domnitorului pe atunci Bogdan al II-lea, iar Ștefan cel Mare, copil fiind, s-a fugit și s-a ascuns într-o pădure învecinată, la câțiva kilometri de satul Reuseni, în satul Mănăstioara, unul din satele componente ale comunei Udești, și s-a ascuns în scorbura unui stejar, iar din trunchiul acelui stejar s-a făcut mai târziu o biserică care poate fi văzută și astăzi la Mănăstioara. Iar dacă atunci nu îi oferea adăpost și nu-l ascundea de acei tâlhari pe Ștefan cel Mare, acel stejar, nu mai exista istoria cu Ștefan cel Mare. Biserica de la Răuseni, construită pe locul în care a fost ucis domnitorul Bogdan al II-lea, este considerată ultima ctitorie a domnitorului Ștefan cel Mare și Sfânt. Datorită acestui lucru, biserica din Răuseni a fost inclusă în 2004 pe lista monumentelor istorice. Ministerul Culturii a alocat fonduri pentru restaurarea bisericii din Răuseni, însă acestea sunt insuficiente. Monumentul de la Răuseni are nevoie urgent de fonduri. În primul rând, ar trebui făcute drenurile ca să scoată toată umezeala din biserică. Trebuie făcute tratamente, căci încă este afectată de umezeală și de mucegai și după și are și ciupercă care deja a început să afecteze și catapeteasma. Și după cum bine știm sau cunoscătorii știu că această ciupercă macină și piatră și tot ce este, și toate costă. Și după aceea refăcută din nou pardoseala, drenurile, trotuarele, o cloponiță nouă, care cloponița pe care o avem, deși este trecută și face parte din ansamblul bisericii, nu are vechimea bisericii, și mă gândesc eu că ar fi bine refăcută cloponița ca să arate cumva sau să corespundă cu monumentul. În ceea ce privește actele de eroism ale udeștenilor, un moment aparte îl constituie refuzul localnicilor, în frunte cu preotul Eric Andrei, de a depune jurământul de credință în fața stăpânirii habsburgice de după 1774. Nesupunerea a fost continuată cu următorul gest. O parte a comunității s-a desprins din locul unde ne aflăm și au trecut în Moldova, înființând o nouă localitate, Uidești, dacă nu greșesc, undeva în zona Neamțului, după cum spun istoriile, și delimitându-se ca nume de Udești de pe Suceava, despre care vorbește și Arhimandritul Dionisie Udișteanu.
în amintirea curajoșilor udeșteni, pe locul celei de-a doua biserici din Udești, unde a slujit preotul Andrei, localnicii au ridicat o capelă dedicată tuturor eroilor neamului, capelă pe care o vedem și astăzi și unde, de ziua eroilor, se adună întreaga comunitate. Revenind la perioada ocupării habsburgice, doar 3 din cele 11 sate ale comunei Udești au rămas ale Moldovei. Celelalte 8, începând cu Lâncușoara și până la Chilișeni inclusiv, la capătul căruia era situată granița Bucovinei cu Moldova, au fost incluse în Imperiul Habsburgic, ca o modalitate de a-și păstra nealterate identitatea și valorile naționale. Udeștenii au înființat la sfârșitul secolului XIX cabinetul de lectură Unirea de Suboadeci, considerat drept o modalitate de a găsi o cale pentru a scăpa de sub dominația străină. După ce, în 1918, Bucovina s-a unit cu Regatul României, cabinetul de lectură Unirea de Suboadeci s-a desființat și apoi a reînviat după aproape 90 de ani datorită școlii din localitate. Cabinetul de lectură a fost reînviat în urma unor acțiuni inițiate de învățătoarea Iacobaneta aici de față, care încă înainte de 1989, un grup de colegi și de elevi au reiterat parcursuri privind istoria locului, pornind de la personalități, de la scriitori, de la poeți, pornind de la fapte pe care le-au căutat a le afla de la oameni, prin istorie orală. Trebuie amintit aici faptul că Udeștiul este comuna suceveană cu cele mai multe personalități în diferite domenii. Bun, să încep cu cei care dau nume școlii. Spun cei, pentru că este vorba de o întreagă familie, Mihăiescu, din care se desprinde patronul școlii noastre, filologul, latinistul Haralambie Mihăiescu, profesor universitar, membru corespondent al Academiei României. Vreau să adaug și activitățile deosebite ale surorii sale, învățătoarea Munteanu Lucrețian. Trebuie să-l amintesc pe Doru Mihăiescu, fiul lui Haralambie Mihăiescu, care îi continuă opera. Să-l amintim pe Dionisie Udișteanu, arhimandritul, cel care dăruiește una dintre monografiile de căpătâi Udeștii de pe Suceavă, pe Eusebiu Camilar, de profesorul și criticul literar Constantin Călin, de poeta Magda Isano, soția lui Eusebiu Camilar, de poeta, traducătoarea, scriitoarea Elisabeta Isanos, fiica scriitorilor Eusebiu Camilar și Magda Isanos, de poeta Valeria Voiculesi, de profesorul și scriitorul Constantin Teciubotaru, de juristul și scriitorul Valeriu Cimpoieș, de poetul și scriitorul, omul de radio, Mircea Modrici, de profesorul universitar și scriitorul Ioan Căpreanu, de patriotul și poetul Gavrilă Rotică, alt Gavrilă Rotaru decât cel care, despre care am pomenit cu o monografie a satului Udești, județul Suceava, încă nepublicat în formă clară, de poetul Liviu Popescu, de poetul Bogdan Nicule, de muzeograful și etnograful Mihai Camilar, de Constantin Ștefuriuc, poetul, de medicul Vasile Gheorghe Ciubotaru, pe profesorul universitar Veniamin Ciobanu din Știrbăț, pe unul dintre profesorii de la fostul colegiu de fete, actualul Colegiu Național Ștefan cel Mare, Eusebiu Popovici, autor de manuale școlare, de un jurist, Traian Popovici, prefect la Cernăuți, dacă nu greșesc, care a reușit în perioada Primului Război Mondial să scape de chin peste
30.000 de evrei, greșesc, are și un titlu oferit de către statul Israel, așa. Lista este mare. Un mare rol în formarea și devenirea acestora l-au avut alături de familie, școala și biserica. În comună există 12 biserici ortodoxe și 5 case de rugăciuni. Este o bucurie și o onoare pentru mine a mă afla în acest sat și în această comună cu oameni gospodari, oameni harnici, oameni la locul lor, care au știut de la început să fie oameni cu frică de Dumnezeu și gospodari, și să vede acest lucru după casele și după biserica aceasta a satului și după biserica nouă din Poiana la care slujesc eu. Și este o onoare pentru mine să mă aflu acolo. Iată, credincioșii din Udește au știut să-L pună pe Dumnezeu pe primul loc și în sufletele lor să fie această credință lucrătoare. Școala de la Udești, veche de mai bine de 150 de ani, a obținut rezultate remarcabile de-a lungul timpului. La școlile din comună învață 1400 de elevi. Pentru fiecare școală, administrația locală a alocat fonduri consistente, creând condiții excelente celor 92 de cadre didactice care profesează în școlile din comună. Am reușit să finalizez lucrările de investiții la grădinița din satul Udești. Am reușit să realizăm o sală polivalentă pentru grădiniță nouă la grădinița de la Plăvălar. Am reușit să modernizăm școala de la Rus Mănăstioara, de la Luncușoara. La fel, aveam începute din 2007 prin niște investiții guvernamentale o serie de școli și grădinițe. Am reușit să aducem la un anumit nivel lucrările cu fonduri proprii la acele școli, pentru că finanțarea din 2007 nu am mai primit și le-am adus în stadiu de 80% și avem nevoie de fonduri pentru a le putea finaliza. Mă refer la școlile din sat, la grădinița de la Udești, la școala de la Reusen și la școala și grădinița din satul Știrbăț. Tot cu bani de la bugetul local, în ultimii 6 ani au fost modernizate toate căminele culturale, dispensarul medical a fost reabilitat și modernizat. Totodată au fost asfaltate 8 tronsoane de drumuri pe o distanță de 11 km. Toate aceste investiții s-au putut realiza din resurse proprii, fără a se angaja vreun credit. Planurile administrației locale Udești nu se opresc însă aici. În perioada imediat următoare vor fi realizate și alte investiții. Pentru 2014 ne-am propus să modernizăm școala generală la Udești, școala veche. Să intră într-un proiect de modernizare și reabilitare a școlii și vom face inclusiv toalete moderne la școala și la școala veche și la școala nouă la Udești. După aceea avem de modernizat inclusiv școala de la Plăvălari. Avem de construit un cămin cultural care se va numi în satul Reusen, care se va numi un club al fermierilor, și un cămin cultural la Securiceni în locul școlii, pentru că satul din Securiceni este destul de mic. Acolo a fost o școală pe timpuri și actualmente nu ne mai ajută la nimic, este una dintre cele mai vechi școli de pe teritoriul județului Suceava. Și acea școală nu mai funcționează. Cei de la muzeu, printr-o adresă, s-au adresat nouă și acea școală va fi mutată la Muzeul de Istorie din Suceava, iar noi acolo, în locul școlii respective, vom construi un cămin cultural care se va numi un club al fermierilor, am spus, la Reusen, deci o casă a tradițiilor populare. La Muzeul Statului. Mă refer la școala generală de la Securiceni, se va regăsi la Muzeul Satului. Acolo, în locul ei, vom construi un cămin cultural. Deci asta ne-am prins în plan pentru 2014. Sper să realizăm aceste obiective. Nu e ușor, toate sunt realizate cu bani de la bugetul propriu. Vom reuși să reabilităm și o serie de școli și să le reparăm. Mă refer, când spun asta, mă refer la școala generală de la Udești, la școala generală de la Reusen și la școala generală de la Plăvălari.
Asta sunt proiectele noastre pentru 2014. De asemenea, mai avem un proiect cu fonduri europene 322D. E vorba despre 7 km de asfalt, o asfaltare a drumului Poeni-Racova.